Părinți, iubiți credincioși, dragi ascultători ai postului de radio Renașterea. Continuăm programul nostru în această seară cu tema pe care o aveți afișată pe micul ecran, Nașterea Domnului în relatarea textului biblic, mesajul Crăciunului pentru lumea contemporană. Programul din seara aceasta va fi unul puțin deosebit de celelalte pe care le-am avut până acum, și aceasta pentru că nu o să avem partea de întrebări, întrucât în timpul alocat întrebărilor vom avea un mini-concert de colinde susținut de binecunoscuți interpreți de muzică populară, Maria Golban-Șomlea, Amalia Codorean Chindriș, Florian Roșan, Maria Marcu și Adrian Silviu Popa. Îl așteptăm și pe înalt preasfințitul din moment în moment să apară la programul nostru. Și acum să începem analiza temei noastre, așa cum ne-am obișnuit, mai întâi un cuprins pentru a putea să urmărim mai bine cele ce sunt analizate și dezvoltate. Cuprinsul temei din seara aceasta are 5 puncte, așa cum le vedeți, textele biblice. O să vedem care sunt textele biblice care vorbesc de nașterea Mântuitorului Hristos din Sfânta Scriptură. Relatarea evanghelistului Matei și mesajul textului, relatarea evanghelistului Luca și mesajul lui, capitolul 4, teologisirea evanghelistului Ioan și a Sfântului Pavel, a evenimentului nașterii lui Iisus. Imediat vă explic puțin cuprinsul, cu 2 subpuncte, exegeza nașterii lui Iisus și B, înfierea ca dat și devenire, și 5, în loc de concluzii, Crăciunul fără Crăciun. Vă explic puțin ce este aici în cuprins pentru a putea să mă urmăriți mai bine. Mai întâi vom avea textele biblice pe care o să le citesc eu de data aceasta, întrucât o să accentuez anumite cuvinte, o să punctez câteva idei legate de anumite cuvinte și pentru a nu vă întrerupe pe cei care citiți și din nou să reiau eu, pentru a câștiga timp și pentru fluiditatea prelegerii, o să citez eu textul în seara aceasta. Apoi avem aici relatarea evanghelistului Matei și relatarea evanghelistului Luca. Aș dori să vă spun că episodul sau evenimentul nașterii lui Iisus Hristos este relatat în Noul Testament doar de 2 autori, doar de 2 evangeliști, de Matei și de Luca, ambii diferit, o să vedem, unul de celălalt, iar ceilalți 2 autori ai Noului Testament, evanghelistul Ioan și Sfântul Apostol Pavel, Ioan în Evanghelia lui, iar Sfântul Pavel într-o epistolă către Galateni, teologisesc evenimentul nașterii. Adică ce înseamnă asta? Expun consecințele teologice, cosmice, antropologice ale acestui eveniment pentru posteritate. De aceea spun aici, o să vedem la Sfântul Pavel exegeza nașterii lui Iisus, o să vedem când ajungem acolo ce însemnează, și la Sfântul Ioan înfierea ca dat și devenire. Concluziile sunt cele legate de această expresie, acest enunț provocator, Crăciunul fără Crăciun. Adică cum să fie Crăciunul fără Crăciun? O să ne oprim puțin în final la acest aspect. Și acum intrăm în tema noastră și o să citim textele biblice. Cei care aveți o Sfântă Scriptură puteți să urmăriți pe textul pe Scriptura dumneavoastră. Cei care nu aveți o Sfântă Scriptură la dumneavoastră, avem textul pe slide. Textele la care vom face referire, toate le vom citi și apoi o să analizăm aspectele pe care le-am enunțat anterior. Primul text este cel din Matei, capitolul 2. Matei, în capitolul 2,
expune, relatează nașterea lui Iisus Hristos, câteva episoade pe care nu le mai avem la celălalt evanghelist, Luca. Și o să le menționez pe toate, de fapt o să le vedeți în explicarea care urmează. Aș vrea să mai precizez un lucru, sper să ne ajungă puțin timpul, ceea ce am să vă prezint este doar o schiță, atât, o schiță de o oră și jumătate din vreo 6 ore care ar trebui alocate acestei teme. De aceea o să mă opresc doar la câteva puncte legate de această temă vastă, pentru că ea necesită o analiză amplă cu foarte, foarte multe lucruri care ar trebui exemplificate. Unele, sigur, v-ar depăși, întrucât necesită unele cunoștințe teologice pentru a le putea înțelege. Matei, capitolul 2. Iar dacă în zilele regelui Irod s-a născut Iisus în Betleemul Iudeii, iată, magii de la răsărit au venit în Ierusalim întrebând: tot ceea ce dumneavoastră, cei care sunteți prezenți aici, vedeți subliniat, e important. Și vom vedea de ce este important. Avem aici magii de la răsărit. O să vedem cine sunt acești magi. Unde este, deci ei întreabă, unde este cel ce s-a născut rege al iudeilor? Că ne răsărit, văzutul i-am steaua și am venit să-i ne închinăm. Și auzind acestea, regele Irod s-a tulburat și tot Ierusalimul împreună cu el. Tot Ierusalimul, o să vedem de ce, când vom face o precizare legată de Irod. Și adunând pe toți arhiereii și cărturarii poporului, i-a întrebat, deci Irod, pe cine? Pe arhierei și pe teologii, am spune noi, ai poporului, cei care cunoșteau legea și textele Vechiului Testament, în special textele mesianice. Unde este să se nască Hristos? Iar ei au zis: în Betleemul Iudeii, că așa este scris prin profetul. Tot ce veți vedea albastru de 4 ori, o să vedem un text albastru la Matei, în capitolul 2, de 4 ori prezentat. Textul albastru se referă la niște profeții, la un citat. Evanghelistul Matei, aceasta este una din caracteristicile lui, toate evenimentele pe care el le prezintă le pune în legătură cu profețiile Vechiului Testament. De ce? Pentru că el scrie în special iudeilor convertiți, iar acești iudei adresanții Evangheliei lui cunoșteau aceste profeții mesianice. Adițional spus, evanghelistul Matei se străduiește, ca scop al Evangheliei lui, să le demonstreze cititorilor Evangheliei sale că Iisus Hristos a venit, că este persoană istorică reală și că profețiile mesianice s-au împlinit, iar cel pe care îl așteaptă ei a venit. Trăiesc timpul mesianic. De aceea Matei se străduiește să argumenteze episoadele pe care le relatează legate de evenimentul Iisus, nașterea lui Hristos, cu textele biblice vechi testamentare. Iar ei au zis: în Betleemul Iudeii, că așa este scris prin profetul. Și tu, Betleeme, din pământul lui Iuda, nici cum nu ești mai mic între căpetenii lui Iuda, căci din tine va ieși cârmuitorul care îl va păstori pe poporul meu, Israel. Cu alte cuvinte, ei explică lui Irod locul în care Iisus urmează să se nască, este Betleemul, pentru că a fost prezis dinainte. Atunci Irod i-a chemat în taină pe magi și a aflat limpede de la ei vremea când li se arătase steaua. Și trimițându-i la Betleem le-a zis: mergeți și cercetați cu deamănuntul despre prunc și dacă îl veți afla, dați-mi și mie de veste, pentru ca să vin și eu să mă închin lui.
Iar ei, ascultându-l pe rege, au plecat. Și iată steaua pe care o văzuseră în răsărit mergea înaintea lor. Deci o stea Ierusalim dispare, nu mai vede nimeni. Irod și toți cei pe care a consultat nu mai văd această stea. Ies magii de la rege și din nou apare steaua. O să vedem imediat ce e cu această stea. Ce trebuie să înțelegem prin această stea? Până ce a venit, uitați-vă ce spune evanghelistul, și a stat deasupra locului unde era pruncul. Și văzând steaua s-a bucurat cu bucurie mare, foarte. Și intrând în casă, l-au văzut pe prunc împreună cu Maria, mama sa, și căzând la pământ i s-au închinat. Și deschizându-și visteriile, i-au adus daruri, aur, tămâie și smirnă. Observăm aici, de aceea precizez unele cuvinte, că nu voi avea timpul să insist asupra lor, de aceea foarte schițat într-o mică concluzie, numai mă opresc la ele. Aici observăm în versetul 11, am subliniat, intrând în casă. Deci magii nu-l mai găsesc pe pruncul Iisus în ieslea din Betleem. Dovadă că Maria, între timp, vine de undeva de la marginea cetății și ajunge într-o casă, probabil într-un han. Deci a trecut un timp până când magii au ajuns de la Ierusalim la Betleem. Deci magii nu mai găsesc pe Maria și pe prunc la marginea cetății, acolo unde a născut, pe prunc culcat în iesle. O să vedem imediat și textul celălalt de la Luca. Îl găsesc în casă și fac un gest cu totul aparte. Îi se închină acestui prunc, o să vedem de ce, și aduc niște daruri. Și iarăși o să vedem de ce. Și luând prin vis înștiințare, să nu se mai întoarcă la Irod, pe alte cale s-au dus în țara lor. Această expresie pe altă cale s-au dus în țara lor este foarte importantă dintr-un anumit punct de vedere. În această expresie, evanghelistul Matei concentrează tot mesajul nașterii. Și o să vedem de ce. Iar după ce au plecat ei, iată îngerul Domnului îi se arată în vis lui Iosif zicând: ridică-te, ia pruncul și pe mama lui și fugi în Egipt și stai acolo până când îți voi spune eu, fiindcă Irod vrea să caute pruncul ca să-l omoare. Și ridicându-se Iosif, i-a luat în timpul nopții pe prunc și pe mama sa și a plecat în Egipt. Ceea ce știm deja din întâlnirile anterioare, tot timpul Maria este numită mama lui Isus. Nu mai insist nu mai stări asupra acestui lucru, pentru că știm de la întâlnirile trecute. Și au stat acolo până la moartea lui Irod, ca să se plinească cuvântul spus de Domnul prin profetul care zice: din Egipt l-am chemat pe fiul meu. La început citează pe Miheia, acum pe Osea. Din nou, fuga în Egipt este asociată cu o profeție. Iar Irod, văzând că fusese amăgit de magi, s-a mâniat foarte și trimițând, i-a ucis pe toți pruncii care erau în Betleem și în hotarele lui de 2 ani și mai în jos, mai mici, după timpul pe care îl aflase de la magi. Observăm aici toți pruncii din Betleem și din hotarele lui, deci din împrejurim, undeva la vârstă de 2 ani, mai mici, până la 2 ani, toți. Pentru că el n-a fost sigur exact care este timpul din discuția cu magii în care Iisus, pruncul ca rege, urma să se nască. Atunci s-a plinit cuvântul spus prin Ieremia prorocul. Glas în Rama s-a auzit, plângere și întânguire multă. Rahela își plângea copiii și nu voia să se mângâie, pentru că nu mai sunt. De fapt, aceasta este o prorocie legată de deportarea evreilor în robia babilonică.
Și cum atunci a fost mare tristețe și jale în Israel, un popor întreg dus în robie, durerea acelui popor este asociată acum de evanghelist cu durerea mamelor, a părinților care și-au văzut copiii uciși. Deci această profeție, evanghelistul, nu întâmplător, o asociază cu acest eveniment atât de dureros din Israel, oarecum spunând este egal cu cel de atunci când evreii au fost duși în robie. Și după moartea lui Irod, iată, îngerul Domnului s-a arătat în vis lui Iosif în Egipt, zicându-i, ridică-te, ia pruncul și pe mama sa și mergi în țara lui Israel, căci au murit cei ce căutau viața pruncului. Iar el, ridicându-se, a luat pruncul și pe mama sa și au venit în țara lui Israel. Și auzind că Arhelau domnește în Iudeea, în locul lui Irod, tatăl său, s-a temut să meargă acolo și luând poruncă prin vis, s-a dus în părțile Galilei. Și a venit și a locuit în orașul numit Nazaret, ca să se plinească ceea ce s-a spus prin profeți, că Nazarinean se va chema. Observăm iarăși câteva cuvinte subliniate, o să vedem imediat de ce le-am subliniat. Acesta este, dragii mei, textul lui Matei, textul relatat de evanghelistul Matei. Mergem mai departe la evanghelistul Luca și ne vom opri doar la 20 de versete. În aceste 20 de versete, evanghelistul Luca relatează nașterea lui Iisus și evenimentele care au avut loc la nașterea Domnului. Iar în zilele acelea a ieșit poruncă de la cezarul Augustus să se înscrie toată lumea. Observăm, Matei a pus accentul pe Irod, pe magi, pe fuga în Egipt, uciderea pruncilor și revenirea în Nazaret. Revenirea în Galileea, în Țara Sfântă și așezarea în Nazaret. Niciunul din aceste evenimente prezentate de Matei nu sunt prezentate de Luca. El prezintă nașterea dintr-un alt punct de vedere. O să vedem la Matei, am văzut deja, magi, Irod, casa imperială, cărturari, farisei, deci oameni învățați, teologi, magi cu daruri, aur, argint, aur, smirnă, tămâie. Dincoace la Luca o să vedem oameni extrem de săraci, păstorii. Și o să vedem cum prezintă Luca nașterea. Această înscriere, cea dintâi, s-a făcut pe când Virinius guverna în Siria. Observând din aceste două versete că evanghelistul Luca vorbește ca un istoric. El încadrează istoric evenimentele cu oameni din istorie, tocmai pentru a arăta că nașterea lui Iisus, întruparea Fiului lui Dumnezeu, nu este o poveste, nu este un basm al istoriei, ci că s-a născut într-un timp istoric bine determinat, cu personaje istorice pe care istoria le-a consemnat. Aceasta e preocuparea lui Luca, cel care a fost un istoric. Și se duceau toți să se înscrie, fiecare în cetatea sa. Și Iosif s-a suit și el din Galileea, din cetatea Nazaret, în Iudeea, în cetatea lui David, care se numește Betleem, pentru că el era din casa și din seminția lui David. Foarte multe lucruri ar trebui spuse aici, o să trecem peste ele, tocmai pentru a ne opri la mesajul textului. Ca să se înscrie împreună cu Maria cea logodită cu el, care era însărcinată. Iar pe când erau ei acolo, s-au împlinit zilele ca ea să nască. Și l-a născut pe fiul ei cel întâi născut și l-a înfășat, observați aici, și l-a culcat în iesle, fiindcă pentru ei nu era loc la Han. Multă lume, venită la recensământ, nu s-a mai găsit loc pentru ei și atunci ei se retrag undeva la marginea cetății și naște Maria într-un
loc unde se găseau păstorii, pruncul este înfășat și pus în ieslea dobitoacelor. Și în ținutul acela erau păstori care stăteau pe câmp și își păzeau turma făcând noaptea de strajă. Și iată, îngerul Domnului a stat lângă ei și slava Domnului a strălucit împrejurul lor și ei s-au înfricoșat cu frică mare. Trebuia să subliniez aici slava Domnului, dar o să vă explic mai târziu, va apare expresia. Și îngerul Domnului le-a zis: nu vă temeți, că iată vă bine vestesc vouă o bucurie mare care va fi pentru tot poporul. Că în cetatea lui David vi s-a născut azi Mântuitor, care este Hristos Domnul. Matei nu vorbește de aceste lucruri, Luca îl prezintă pe cel născut ca Mântuitorul lumii. Și acesta vă va fi semnul. Veți găsi un prunc înfășat și culcat în iesle. Li se dă un semn după care să-l recunoască. Și deodată la oaltă cu îngerul s-a văzut mulțime de oaste cerească, lăudându-L pe Dumnezeu și zicând, acest text este foarte important, versetul 14, slavă întru cei de sus lui Dumnezeu și pe pământ pace și între oameni bunăvoire. Acesta este mesajul cerului către pământ, către oameni. Prin nașterea lui Iisus Hristos trebuie slăvit Dumnezeu, iar din momentul acesta o să vedem în final cum va explica Apostolul Pavel și Ioan, preluând aceste relatări istorice, între oameni să fie pace și bunăvoire. Pe pământ să fie pace. Acesta e mesajul cerului de nașterea lui Iisus adresat pământului. Iar după ce îngerii au plecat de la ei la cer, păstorii vorbeau unii către alții. Să mergem dar până la Betlehem și să vedem lucrul acesta ce s-a făcut, pe care Domnul ni l-a făcut nouă cunoscut. Și grăbindu-se, au venit și au aflat pe Maria și pe Iosif și pe prunc culcat în iesle. Și văzându-l, au vestit cuvântul ce li se grăise despre copilul acesta. Adică ei spun Mariei, mamei lui și lui Iosif, ce le-a spus îngerul despre el. Cele mai importante cuvinte din portretul pe care îngerul l-a făcut pruncului erau acelea că el este Mântuitorul lumii. Acum aude Iosif acest lucru. Și Maria. Gândiți-vă, Maria știa toate aceste lucruri. Dar acum le aude de la niște păstori, de la niște oameni simpli, cărora îngerul le-a descoperit acest lucru. Cum a fost inima Mariei, de fapt vedem imediat, și Maria păstră toate cuvintele acestea punându-le în inima ei. Iar știm aceste cuvinte ce au însemnat din întâlnirile trecute. Și s-au întors păstorii, foarte important, s-au întors slăvind, aceste cuvinte subliniate sunt importante, slăvind și lăudând pe Dumnezeu pentru toate câte le-au auzit și le-au văzut, așa cum li se spuseseră. Acesta este textul din Luca, cu aceste foarte succinte precizări pe care le-am făcut, și acum mergem la interpretarea celor două relatări, celor două narațiuni pe care le-am văzut până acum. Apostolul Pavel, spuneam de exegeza pe care Apostolul Pavel o face, adică de interpretarea pe care o face Apostolul Pavel evenimentului relatat. Și anume, dar când a venit plinirea vremii, Dumnezeu l-a trimis pe Fiul Său, născut din femeie, născut sub lege, ca pe cei de sub lege să-i răscumpere, o întreagă interpretare, o întreagă teologie a evenimentului, ca să dobândim înfierea. Și pentru că sunteți fii, foarte importante aceste cuvinte,
Dumnezeu l-a trimis în inimile noastre pe Duhul Fiului Său care strigă Ava, adică Părinte. Deci, de la nașterea lui Iisus, lui Dumnezeu, îi strigăm Părinte. Adică îi ne adresăm cu cuvântul Tată. De atunci, Dumnezeu ne-a devenit Tată. În felul acesta, spune Sfântul Pavel mai departe, ultimul verset, tu nu mai ești rob, ci fiu. Iar dacă ești fiu, ești și moștenitor al lui Dumnezeu prin Iisus Hristos. Uluitor, prezintă lui Apostolul Pavel. O întreagă teologie în câteva versete. 1, 2, 3, 4 versete. O întreagă teologie, o întreagă dezvoltare teologică a nașterii lui Iisus, cu toate consecințele cosmice, antropologice, teologice, pentru lume. Desigur, nu voi insista foarte mult asupra acestui text. Fiecare din aceste texte pe care le-am citit, fiecărui text îi poate fi alocat o întâlnire. Și ultimul text, 2 versete, din Evanghelistul Ioan. Iată ce spune Ioan. Într-o ale sale a venit, dar ai săi nu l-au primit. Dar celor câți l-au primit, care cred într-un numele Lui, le-a dat putere să devină fii ai lui Dumnezeu. Atât spune Evanghelistul Ioan. Enorm de mult spune Evanghelistul Ioan. O să vedem cele ce urmează, ce spune, de fapt, Evanghelistul Ioan prin aceste 2 versete. Dragii mei, acestea sunt textele care vorbesc de nașterea lui Iisus Hristos. 2 relatări, spune noi, ale celor două narațiuni, ale celor 2 evangeliști, Matei și Luca, și 2 teologii, spune noi, 2 dezvoltări teologice a textelor pe care le-am citit de către alți 2 autori ai Noului Testament, de către Apostolul Pavel și Ioan. Și acum, după ce am văzut textele, să mergem la a 2-lea capitol, a 2-a problemă, intrăm puțin în dezvoltarea acestor texte, și anume la prima problemă, relatarea Evanghelistului Matei și mesajul textului. Am văzut ce a spus Matei, am văzut istorisirea lui, narațiunea lui. Haideți să ne oprim puțin cu câteva reflexii. Spunem aici că Evanghelistul Matei relatează nașterea Mântuitorului ca un fapt istoric și el, încadrat în evenimente naturale, dar și supranaturale, miraculoase. O să le vedem. Și acestea pot fi grupate în 2 evenimente la Matei, în 2 grupe. Și anume, evenimente în timpul vieții lui Irod și evenimente după moartea lui Irod. În timpul vieții lui Irod, adică magii, plecarea magilor, găsirea pruncului, uciderea copiilor. Și evenimente după moartea lui Irod, întoarcerea din Egipt și așezarea familiei sfinte în Galileea. Dintr-un alt punct de vedere, a altor exegeți, a altor specialiști, Matei prezintă evenimente care se desfășoară în Ierusalim, magi, întâlnirea cu Irod, și evenimente care se desfășoară în Betleem. Magii ajung la Betleem, darurile oferite, uciderea copiilor. Și dar, teologic vorbind, exegetic vorbind, cam acesta ar fi cadrul în care Evanghelistul Matei relatează acest eveniment al nașterii. Dar fiecare din aceste părți pe care le-am arătat aici este introdusă de episodul magi, adică e vorba de călătoria și sosirea lor la Ierusalim, călăuzirea spre Betleem de către stea și închinarea înaintea pruncului, exact ce vă spuneam. Dar ce observăm aici? Că episodul magi e foarte important. El pendulează episodul magi între aceste evenimente. Și o să vedem de ce. Mergem mai departe. După precizarea locului, Betleemul Iudeii, am văzut, îi spun clar lui Irod, am spus noi specialiștii la vremea aceea, hiereii și cărturarii, Matei Evanghelistul indică timpul nașterii lui Iisus Hristos. Și aici vă ruga să fiți cu luarea minte. Timpul nașterii lui Iisus. În zilele lui Irod regele.
Bun, Irod, o să vedem câți ani a domnit. Uitați-vă, aveți aici, din 37 înainte de Hristos până în 4 înainte de Hristos. În zile, spune Evanghelistul Matei, în zilele lui Irod regele. Deci cândva, spre sfârșitul vieții lui, în ultimii săi ani de domnie, se naște Hristos, Iisus Mântuitorul. Adică ce înseamnă ultimii ani de domnie? Foarte puțin înainte de anul 4, înainte de Hristos. Am zice noi, înainte de era noastră. Iisus nu se naște la anul 0 al erei, cum se spune, al celor 2 ere, ci puțin înainte. 6 chiar, 7 probabil. Deci, în ultimii ani ai vieții lui Irod. Iar Dionisie Exigu, teologul din părțile Sciției Minor, Dobrogea noastră, face era, încadrează temporar era creștină de la nașterea lui Iisus. Dar Iisus se naște, istoriei vorbind, în împărțirea timpului erelor, puțin înainte de anul 0. Dar cum Exigu a greșit numerotarea timpului, a erei, undeva nașterea lui Iisus ajunge undeva spre anul 0. Adică dacă ea a avut loc undeva în anul 6 sau 7, minus 5 ani cu care Exigu a greșit era, ajunge undeva spre anul 0. Dar era creștină începe cu Iisus Hristos. La Roma era Cezar Augustus și în relatarea mateană este vorba, aici este important, de Irod Idumeu, numit cel Mare, pentru a nu fi confundat cu Irod Antipa, fiul său, și cu Irod Agripa, nepotul său, de care mai vorbește Noul Testament. Deci noi avem de-a face cu Irod Idumeu sau Irod cel Mare. În timpul lui se naște Iisus, adică în acest timp de domnie a lui Irod Idumeu. Steaua magilor. Să vedem despre ce stea este vorba. În precizarea timpului istoric al nașterii lui Iisus Hristos, Evanghelistul Matei prezintă sau vorbește de un eveniment important, miraculos, am spune noi, și anume apariția stelei magilor, în versetul 2. Am văzut când am citit textul. Despre ce stea este vorba? Și de ce natură a fost ea? Adică a fost un astru ceresc? Cum trebuie să înțelegem steaua din relatarea lui Matei? Eu am să vă dau o mai numită ipoteză a unui astrolog important, am spune noi, în jurul cărei ipoteze s-a învârtit, să spunem așa, științific, explicațiile. Dar o să vedem dacă ipoteza respectivă poate să rămână în picioare. În jurul anului 1600, un mare astrolog, Johannes Kepler, mulți ați auzit despre el, a lansat o ipoteză cu privire la identitatea stelei magilor. Potrivit cărei ipoteze a lui Kepler, ce a fost această stea? Nimic altceva decât aspectul pe care l-a luat pentru observatorul de pe Pământ, deci pentru omul de știință de pe Pământ, o triplă conjuncție a planetelor Jupiter și Saturn din constelația Peștilor. Adică cele două planete s-au suprapus, în fundalul acestor două planete fiind constelația Peștilor, dădea această conjuncție, dădea imaginea pentru observatorul de pe Pământ a unei stele cu totul aparte. Cred că am și explicat aici, da, aliniate una peste alta, cele două planete, având în fundalul lor constelația Peștilor, dădeau impresia unei stele cu o strălucire aparte. Vreau să vă spun că au existat și teologi. În multe comentarii mai vechi, găsim teologi care au acreditat ipoteza lui Johannes Kepler. Și o să vedem de ce. Pentru că această ipoteză a lui Johannes Kepler nu este lansată doar așa întâmplător, ci are o anumită bază istorică și arheologică. Și anume, uitați-vă aici ce am scris, o triplă conjuncție
de acest fel se produce foarte rar. Sunt, sigur, de acord oamenii de știință, astrologii. Și o triplă conjuncție de acest fel ar fi avut loc cândva în anul 7 înainte de Hristos. Iată ce vă spuneam înainte, ne apropiem de anul 7 al nașterii lui Iisus. Având 3 perioade de maximă strălucire, 23 mai, 3 octombrie și 4 decembrie. După Kepler, deci după astrologul respectiv, magii, astrologi din Babilon, el îi socotește ca oameni de știință. O să vedem și ipoteze legate de magi. Ca oameni de știință din Babilon, au pornit la drum imediat după a doua maxima conjuncție, adică 3 octombrie, și ajung la Ierusalim cam după o lună și jumătate, undeva spre apropierea datei de 4 decembrie. Rămânem încă la ipoteza astrologului Johannes Kepler. A treia maximă, ce vedeți aici scris, a treia maximă, cea din 4 decembrie, ar fi coincis cu reapariția stelei după ce magii tocmai pleacă de la Irod. Am precizat atunci că steaua din nou apare când ei pleacă de la Irod și însoțește spre Betleem. Iar ei, ascultând pe rege, au plecat și iată steaua pe care o văzuseră la răsărit mergea înaintea lor până ce a venit și a stat deasupra unde era pruncul. Deci, versetul 9 din Matei, capitolul 2, pe care tocmai l-am citit. Și acum, o anumită bază arheologică. Pentru că Johannes Kepler, un mare astrolog, n-a vorbit întâmplător. Și anume, o inscripție, spunem aici, vedeți, cuneiformă, pe o tăbliță de lut ars, provenind de lângă Babilon, probabil de la vestita școală astrologică de la Stipar, pe care o consemnează istoria și arheologia, confirmă faptul că steaua magilor a putut fi observată în anul 7 înainte de Hristos, timp de 5 luni. Deci, iată o inscripție pe o tabliță de lut veche, de la vechea școală astronomică din Babilon. Și că în anul 7, o astfel de stea a putut să fie văzută timp de 5 luni. Cam ce observăm noi aici din ceea ce a spus Johannes Kepler. Deci el pornea de la această dovadă arheologică. Pentru cei care ați dori mai multă informație în acest sens, găsim și la bibliotecă, este vestita carte a lui Emil Schurer, este în engleză, The History of the Jewish People in the Age of Jesus Christ, adică istoria poporului evreu în epoca lui Iisus Hristos, apărută la Edinburgh în 1973. Toată această ipoteză apare la pagina 48, descrisă de acest teolog și istoric în același timp, Emil Schurer. Deci de aici am luat informația. El vorbește în această carte în detaliu despre toate aceste aspecte științifice. Facem un pas mai departe. Să vedem ce spune Sfântul Ioan Hristostomul. Aceasta este, am spune noi, ipoteza științifică. Repet, împărtășită în timp chiar și de unii teologi. Totuși, Sfinții Părinți, și îl citesc pe Sfântul Ioan Gură de Aur, a avut o altă părere. Și să vedem care este părerea corectă vis-a-vis de steaua magilor și ce a însemnat această stea care a însoțit pe magi. După Sfântul Ioan Hristostomul, aceasta nu a fost o stea, adică un astru ceresc, ci o putere nevăzută, dumnezeiască, care a luat numai chip de stea. Deci a apărut, o să vedem imediat, un fenomen miraculos dumnezeiesc care a apărut sub formă de stea, sub chipul unei stele. Această stea, de ce? Spunem că n-a fost un astru ceresc și Sfântul Ioan Gură de Aur de părere că n-a fost un astru ceresc. Această stea, de fapt, mergea impropriu spus, mergea de la nord spre sud, Ierusalim spre Betleem,
și nu de la est spre vest, așa cum, potrivit legii de rotație a Pământului, am avea noi impresia că se mișcă stelele, deci astele cerești. Deci el merge tocmai invers. Potriva mișcării de rotație a Pământului. Am vrut să vă scanez o pagină dintr-o carte, să vedeți configurația Ierusalimului și a Betleemului. Acum îmi dau seama că mi-a scăpat. Am avut în intenție, dar mi-a scăpat să fac acest lucru, să vedeți. Dar dacă vă uitați pe ecran, dacă se vede din spate, eu am să fac cu cursorul, cu această luminiță roșie, itinerariul. Cam aici s-ar găsi Ierusalimul, în zona aceasta, și undeva în zona aceasta s-ar găsi Betleemul. Deci, practic, această stea mergea de la nord spre sud și nu de la est spre vest, cum am avea impresia că se mișcă astele cerești. Deci nu este vorba de o stea ca astru ceresc, înțeleasă ca un astru ceresc. Dar atunci, dacă n-a fost un astru ceresc, despre ce a fost vorba? Și iată cum explică Sfântul Ioan Gură de Aur steaua. De fapt, spune aici că ea nici nu avea un drum propriu. Mergea când margii trebuiau să meargă și stătea când ei stăteau. Deci ajung la Irod, steaua dispare, când pleacă de la Irod, steaua din nou apare și însoțește pe drum. Până când ea se oprește cu lumina deasupra locului, casei în care se găsea Iisus, pruncul. Și Sfântul Ioan Gură de Aur este de părere că ea a fost de fapt ca stâlpul de nord din pustie. Dacă citiți cartea Ieșirii, a doua carte a Vechiului Testament, capitolul 13, 21-22, o să vedeți că acolo apare un astfel de fenomen care a ajutat poporul să meargă prin pustie, îl ghida pe poporul ales când a ieșit din Egipt. Era vorba de un stâlp de nor luminos noaptea și ca un stâlp de nor întunecat ziua. Și acest stâlp de nor ghida poporul prin pustie, noaptea și ziua, pe unde se meargă. Cu siguranță, la vremea aceea, nu au avut GPS, ca să poată să fie conduși fără probleme. Și atunci a apărut Dumnezeu cu o putere nemărginită, sub formă unui stâlp luminos care l-a condus pe popor prin pustie. Și Sfântul Ioan Gură de Aur este de părere că această stea trebuie să fie avut această înfățișare a unui fenomen miraculos asemănător norului din pustie, dar că pentru omul de pe pământ, pentru observatorul de pe pământ, ea lua chipul unei stele. Așa a înțeles Matei din tradiția care vorbea despre nașterea lui Iisus, că a apărut acest fenomen dumnezeiesc miraculos. Cu alte cuvinte, acum, steaua magilor n-a fost un astru ceresc, ci un semn dumnezeiesc sub chipul unei stele luminos, care i-a ghidat pe magi din extremul orient spre Ierusalim și de la Ierusalim spre Betleem. Și ea dispare. După ce magii îl găsesc pe prunc, ea dispare. Așa trebuie să înțelegem această stea despre care evanghelistul Matei vorbește. Haideți să vedem cine sunt și magii. Încercăm să identificăm cine sunt acești magi care pornesc, iată, după această stea, după acest fenomen miraculos dumnezeiesc și cum au reușit ei să citească acest fenomen și să se ghideze după el. Identificarea magilor, spun aici, dintotdeauna o problemă pentru specialiști. Deci pentru exegezi, pentru nou-testamentari, pentru bibliștii nou-testamentari, identificarea magilor întotdeauna a fost o problemă. Și nu numai pentru ei. Dar haideți să încercăm totuși să vedem dacă textul, pentru că tot ceea ce vă spun, încerc, după cum ați observat, să fundamentez pe textul biblic. Dacă textul ne permite aceste concluzii, pe care o să le vedem. Ei sunt consemnați, ca să vedeți că nu sunt o poveste magii,
Ei sunt și pun întrebarea acum, anticipez, câți vor fi fost ei. Și acum mi-ați putea răspunde, au fost 3 din tradiție, știm și noi, Gaspar, Melchior și Baltazar. Și cunoaștem din scenetele de Crăciun cu magii, cu cei 3 crai de la răsărit. Au fost 3 sau mai mulți? Cu siguranță au fost mai mulți. Au fost de niște crai, cine au fost ei? De unde aceste nume? Au rămas în tradiție, dar cert este și important este pentru noi, pentru că o informație biblică este consemnată de istorie și nu numai această informație biblică. Ei sunt consemnați cu acest nume de magi, fără nume proprii, de magi, în scrierile unor istorici precum Herodot, Strabon, Xenofon, fapt care conferă, spunem aici, istoricitate deplină episodului. Deci nu sunt aceștia o poveste, ci iată, istorici i-au consemnat mari istorici ai timpului în scrierile lor. Avem o variantă împărtășită, sigur, de fostul mitropolit Bartolomeu. În Biblia lui, el spune că acești magi au fost înțelepți persani, babilonieni sau arabi, din sus spune înțelepți persani, care se ocupau cu studierea cerului, a mișcării astelor. E o ipoteză, e o variantă, adică înțelepți persani, babilonieni sau arabi, care se ocupau cu studiul mișcării astelor. Alți exegezi, alți specialiști, alți bibliști sunt de părere că aceștia au fost preoți păgâni, inițiați probabil și în astrologie. Acesta este și punctul meu de vedere personal. Nu niște simpli înțelepți persani, babilonieni, arabi, niște astrologi care cunoșteau bine studiul astelor, ci mai mult decât atât, niște preoți păgâni, dar inițiați și în astrologie. De ce? De ce această ipoteză e mai fiabilă? Pentru că preoții păgâni erau primii care sesizau, care recepționau influențele iudeilor asupra diferitelor epoci ale istoriei, astfel că erau la curent cu profețiile mesianice. Fac o scurtă paranteză, să vedeți de ce această idee poate fi mai bine acreditată. Poporul acesta evreu a fost un popor extrem de curios în istorie și așa a rămas și astăzi. Popor extrem de curios. Foarte interesant. Ei au fost duși în special în 2 mari robii. Robia asiriană și robia babilonică. Au peregrinat și în Egipt, cunoaștem acest lucru. Bun. Oriunde ei se duceau cu ei și cărțile sfinte. Duceau cu ei profețiile. Și oriunde ajungeau, spuneau stăpânitorului și celor care i-au robit, ia uite aici ce scrie în cărțile noastre sfinte. Va veni un rege care va restaura regatul lui David, părintele nostru, mai mare îl va face. Și atenție voi care ne supuneți, voi care ne-ați robit, asirieni, babilonieni și așa mai departe. Uite, vrem să vă spunem ceva. Potrivit cărților noastre sfinte, împărăția noastră, cel care va veni dintre noi, rege, împărăția lui va fi veșnică. Și va împărăți cel care va veni, regele din David, peste toți oamenii, peste tot pământul, deși peste voi. Popoarele asupritoare erau extrem de atente la aceste profeții mesianice. Niciun alt popor n-a mai avut așa ceva. Cu niciun alt popor subjugat nu s-au confruntat cei care i-au robit cu această veste. Și toți s-au temut de evrei și de profețiile lor. Și atunci ce au făcut aceste popoare? Au pus pe preoții lor să studieze extrem de atent
toate mișcările în Israel, toate evenimentele care se petrec, tot ce se petrece în dinastiile lor, în familiile lor, în triburile lor. Pentru că se temeau de ceea ce spuneau evreii. Ne-a subjugat, dar va veni de la noi un rege care va stăpâni peste voi, peste tot pământul, fără sfârșit împărăția lui. Și cei care se ocupau de rândul acestor popoare păgâne cu studiul istoriei lui Israel foarte, foarte atent, erau preoții păgâni, care erau foarte bine puși la punct cu profețiile mesianice ale evreilor. De aceea, cred că acești magi vor fi fost astfel de preoți, sigur nu străini de astrologie, astfel de preoți foarte, foarte bine familiarizați cu profețiile iudaice. De asta ei vin la rege și întreabă precis. Precis, întrebarea lor este precisă. Unde este cel ce s-a născut rege al evreilor? Asta îi interesau pe ei. Și mai departe, ce ne mai duce la concluzia respectivă, încă două argumente avem pentru identificarea lor cu magi, identificarea magilor cu preoți păgâni. Întrebarea lor este foarte precisă. V-aș ruga să priviți cu luarea minte aici la 1, spunem așa, întrebarea magilor este: unde e cel ce s-a născut rege al iudeilor? În limba greacă, sigur, nu știți greacă, dar eu vă arăt numai pentru a putea să înțelegem mai bine traducerea. În limba greacă avem puesinotechtis Vasilev ton Iudeon, și anume, unde este puestin cel ce s-a născut otechtis Vasilevs ton Iudeon al iudeilor? Adică, unde este cel ce s-a născut rege al iudeilor? Ce observăm noi aici? Vă explic ce observăm pe textul grecesc, pe textul original, că acest cuvânt, acest substantiv Vasilevs nu este articulat. Deci nu avem aici articolul care ar fi trebuit să apară, nu este articulat și acest lucru duce la concluzia că magii întreabă nu de Irod ca rege, ci de un prunc născut ca rege. Dacă ar fi fost articulat, unde este regele iudeilor, era clar că s-ar fi referit la regele Irod, cel în funcție de atunci. Articolul lipsește articolul masculin o, Vasilevs, deci nu este articulat cuvântul, lasă să se înțeleagă că nu avem de-a face cu Irod, bine substantivizat, particularizat, ci cu un alt rege nearticulat. Nu regele acum care era în funcție. Deci întrebarea lui este foarte, foarte precisă. Ei nu-l caută pe Irod regele, care s-a născut cândva, nu vin la curte să spună unde este regele Irod, cel care s-a născut cândva în istorie. Nu, unde este cel ce s-a născut rege acum al iudeilor. De fapt, acest participiu din limba greacă ne arată clar că acest lucru trebuie să înțelegem. Mai departe, că magii căutau un prunc cu totul deosebit, rezultă și din darurile pe care ei i le-au adus. Aur ca unui rege, tămâie ca unui Dumnezeu și smirnă ca unui om care va muri. Acum, din faptul că noi avem aici 3 daruri, aurul, tămâia și smirna, în istorie și teologii și tradiția creștină au acreditat ideea că avem de-a face cu 3 mași pentru că sunt 3 daruri. Cu siguranță au călătorit mai mult datorită pericolului drumului din vremurile respective. Nu este exclus chiar cu escortă, ce se înțelegea pe atunci escorta, pentru că ei, e clar că n-au venit de capul lor. Ei au fost trimiși, probabil, însoțiți, deci au fost cu siguranță mai mulți, dar ia uitați-vă ce daruri aduc ei. Deci ei au pornit la drum clar, au știut clar cine este acest prunc. Și anume că acest prunc este nu numai un rege omenesc, căruia i-au dus aur, acesta e și un Dumnezeu căruia i-a dus tămâie. Tămâia făcea parte din jertfa spirituală
adusă lui Dumnezeu, lui Iahve. Și Smirna, ca unui om care va muri, Smirna, intrând în compoziția celor aromate, celor uleiuri cu care se îmbălsăma un om care murea, un om mort. Deci ei știau multe despre acest prunc. Odată, că e rege, doi, că e Dumnezeu și trei, că este și om. Enorm de mult au știut acești magi. Au teologisit, au citit, au interpretat profețiile iudeilor într-un mod cu totul și cu totul aparte. Așadar, iată cine sunt magii, știm acum ce este steaua, știm acum cine sunt magii, mergem puțin mai departe, la uciderea pruncilor. Istoricul latin Macrobius, vorbind de domnia lui Augustus, cel care reprezintă domnia cezarului Augustus, notează faptul, aici este important, că împăratul Augustus s-a supărat. Deci chiar i-a păsat cezarului de la Roma când a auzit că Irod a poruncit uciderea acestor copilași. Și atunci el a făcut o exclamație. Macrobius spune, cel care a scris viața lui Augustus. O să vedem, face o afirmație, o să vedem imediat, dar haideți să vedem de ce totuși până la urmă s-a supărat Augustus și ce a făcut acest Irod. De ce a putut el să facă acest lucru? Să ucidă atâția copilași. Și acum, înainte de a apărea acolo pe slide scris, câți copii au ucis Irod? Câți apar în calendar? Cine poate să-mi spună? Cât? 14.000, da? Eu vă spun acum, nici vorbă de această cifră. Dar atunci m-ați putea întreba, dacă nici vorbă de această cifră, că Irod a ucis 14.000 de copii, atunci m-ați putea întreba, bine, părinte, dar de ce? Cât s-au ucis? O să vedem cât s-au ucis. Bun. Dar atunci de ce a rămas în calendar 14.000 de prunci? O să vă spun și aceasta. Cine a fost Irod? Iată ce face Irod. De aceea este explicabil ce a făcut el. Un om care a urcat pe tron într-un fel nelegitim, prin crimă, nu mai istorisim acum toată istoria lui, care toată viața lui a fost bântuit de fantoma aceasta a trădării și a pierderii scaunului, tronului, și pune la cale nenumărate ucideri, crime. Și iată câteva dintre ele. În anul 29 o executa, o omorea pe soția lui Mariamne, din cele 10 pe care le-a avut și despre care istoricii spun, Iosif Flaviu, că a fost singura pe care Irod a iubit-o cu adevărat. Și o ucide. Pentru că cineva a șoptit că ar complota împotriva tronului său. Și o omoară. Repet, cea despre care Iosif Flaviu spune că a fost singura pe care Irod a iubit-o cu adevărat. În anul următor, 28, o ucide pe mama acesteia, pe Alexandra, sub aceeași învinuire. Să fiți cu luare minte ce urmează. A urmat apoi fratele soției Aristobul, pe care l-a pus el arhiereu, și îl omoară, pune să fie înnecat în baie atunci când îl vizitează la unul din palatele lui. Și alți 2 cumnați de-ai lui omorâți la fel sub învinuirea de complot împotriva tronului său. Și uitați-vă acum. 3 fii ai Alexandru, Aristobul, aceștia de la Mariamne, și pe care Irod, consemnează Iosif Flaviu, i-a iubit pe aceștia. Îi omoară atunci când Antipater, care era frate vitre cu aceștia, de la o altă soție, îi strecoară lui Irod ideea că cei 2 copii al lui Alexandru și Aristobul ar complota și că ar urma să-l dea jos de pe tron. Și omoară.
Dar Antipater, cel care a complotat, a pus la cale acest complot, este și el ucis acesta, deci Antipater, cu numai 5 zile înainte de moartea sa. Dar Irod mai face încă un lucru demențial. 5.000 de evrei într-un hipodrom la Ierihon, el era deja în agonia ultimelor clipe, mâncat de viermi, un cancer la intestin care s-a extins în tot corpul, pe trupul lui se puneau bucăți de carne, spun istorice, de vițel, ca să scoată, să iasă viermi din el în bucățele de carne de pe el. Și în agonia aceasta, nebunia lui a dat ordine că atunci când el va muri, toți acești evrei din hipodrom să fie uciși, ca poporul să-i plângă, plângându-i pe acești oameni, să creadă că îl plâng pe Irod. Un act demențial, un nebun al istoriei. Numai că sora lui Salomea, care i-a urmat imediat, nu dă curs acestui act demențial al lui Irod și cei din hipodrom nu sunt uciși când Irod moare. Acesta a fost Irod. Deci pentru el, uciderea unor copilași nu însemna nimic, străini de familia lui, dacă a putut să facă ceea ce a făcut. Și acum expresia lui Octavian Augustus, când a aflat ce a făcut Irod, că a ucis acești copii, spune așa: Melius est Herodis porcum esse van filium, adică mai bine este să fii porcul lui Irod decât copilul lui. Adică, cel puțin dintr-un raționament, că Irod, fiind idumeu, evreu, nu mânca carne de porc și ar fi protejat un porc mai bine decât pe un copil de-a lui. Aceste lucruri rămase în istorie, consemnate de istorici, sunt lucruri adevărate. Dinastia lui Irod este, când o citești, când îi vezi, istoricul te înfioară. Și acum să vedem câți copii a ucis Irod. Pentru a exprima marea durere, evanghelistul face legătura cu deportarea evreilor în exilul babilonian. Întrebăm pe cei de la radio, avem până la ora 8 sau până la 8 și jumătate? Până la 8 și jumătate. Bun. În acest sens, evanghelistul notează prorocia lui Ieremia. Cea pe care v-am citit-o, glas în Rama s-a auzit, plângere și tânguire multă. Cât privește numărul pruncilor uciși, acum vedeți aici, acesta n-a putut fi mai mare de câteva zeci. Și nici într-un caz 14.000. De ce? Pentru că Betleemul era o localitate mică, o cetate neînsemnată, săracă, cu o populație foarte puțină, iar satele din jur și mai neînsemnate. Deci, practic, Irod a ucis câțiva copilași, câțiva zeci de copii, nici vorbă de 14.000. Și atunci vă puneți întrebarea și ne punem întrebarea: de ce a rămas în istorie și în tradiția creștină cifra de 14.000 de copii uciși de Irod? Cifra 7 la evrei era un număr simbolic, exprimând deplinătatea. De 2 ori luată cifra 7, înmulțită, dădea imaginea unei deplinătăți fără ca să fie contestată. Iar adăugată și 14.000, însemna deplinătatea inatacabilă. Și atunci, folosind cifra aceasta la durerea de atunci, pentru că e dureros nu când ucizi 10 copii sau 8 copii, ci e dureros și trist când ucizi un copil. Deci, că era ucis 14.000 sau un copil, era durerea unei mame și a unui tată, a unei familii. Dar creștinătatea, pornind de la simbolismul iudaic, pentru a se arăta solidară în timp până la capătul istoriei, cu această durere din Israel,
a consemnat, în virtutea simbolismului iudaic, a mulțit cifra de 14.000 pentru a arăta durerea și astăzi a creștinătății, când se referă la textul biblic unde Irod, care text biblic spune că Irod a ucis pruncii de 2 ani mai mici din Betlehem și din toate hotarele acestuia. De aici, e o hiperbolă, e o metaforă, să spunem așa, care exprimă solidaritatea creștinătății cu durerea de atunci, adică maximă durerea, deplină durerea și suferința. De aici cifra 14 rămasă în tradiție. Dar Irod a ucis în fond câțiva zeci de copii. Atât, nu mai mulți. Întoarcerea din Egipt, ultima problemă legată de Matei. Intenția Familiei Sfinte, cel puțin textul lasă să se înțeleagă, e aceea de a locui probabil în Iudeea. Pentru că, iată ce spune Matei în versetul 22, și auzind că Arhelau domnește în Iudeea în locul lui Irod tatăl său, s-a temut să meargă acolo și luând poruncă prin vis s-a dus în părțile Galilei. Deci, iată, probabil vreau să vină în Iudeea. Să nu uităm, Iosif era originar din Iudeea, din cetatea lui David Betlehem. Dar se așează în Nazaret. De ce? Pentru că Arhelau domnea în Iudeea și s-au temut și se duc în Nazaret ca să se împlinească ceea ce s-a spus prin profeți că Nazarenean se va chema. Care profeți nu știm. Dovadă că evanghelistul cita din tradiția orală profetică. Mesajul textului lui Matei. Acestea au fost câteva aspecte pe care le-am punctat. Mai sunt mult mai multe și teologic vorbind. Care e mesajul textului? Am spus atunci că acea expresie pe altă cale s-au dus magii în țara lor este importantă. Și după întâlnirea cu pruncul Iisus, viața fiecărui om se desfășoară sau ar trebui să se desfășoare pe un alt drum. Adică mergem spre Iisus pe un drum și ne întoarcem după ce l-am cunoscut pe alt drum. De altfel, într-o pastorală de Crăciun, cred că anul trecut, foarte frumos, mi-a presimțit-o Andrei, mitropolitul nostru, s-a oprit tocmai asupra acestei expresii și a accentuat faptul că toți mergem în întâmpinarea lui Iisus, ca și magii, probabil unii îl și găsim pe Iisus, pruncul. Dar dacă l-am găsit și am văzut ce a făcut pentru noi acest prunc și ce face pentru noi, atunci trebuie, după ce l-am aflat, de la el să mergem pe altă cale a vieții. Magii s-au întors după ce l-au aflat pe pruncul Iisus pe altă cale în țara lor. Acesta este mesajul profund spiritual al textului Mateian sau textului evanghelistului Matei. Mulți, dacă nu toți, l-am întâlnit în viața noastră pe pruncul Iisus. Întrebarea este, s-a schimbat ceva în viața noastră? L-am găsit într-un fel, l-am găsit mângâindu-ne, l-am găsit răspunzându-ne întrebărilor noastre, l-am găsit când eram triști, răvășiți, l-am găsit pe pruncul Iisus și pe Mântuitorul nostru când nu mai aveam nicio speranță. Întrebarea care se pune potrivit mesajului lui Matei, s-a schimbat ceva în viața noastră din acel moment? Adică, altfel spus, a luat viața noastră alt curs, altă cale. Și v-aș ruga din acest mesaj al evanghelistului Matei să reținem acest lucru. Să avem ca un leitmotiv acest mesaj al textului evanghelistului Matei, adică după ce l-am întâlnit pe pruncul Iisus, a mers viața noastră pe alt drum sau nu? Că dacă n-a mers pe alt drum, l-am întâlnit degeaba.
sau dacă nu l-am întâlnit degeaba, n-am înțeles nimic întâlnindu-l. De aceea am spus la început că dintr-un anumit punct de vedere, teologic și spiritual, toată narațiunea lui Matei este concentrată pe acest aspect al călătoriei magilor. Întoarcerea în țara lor pe alt drum. Luând înștiințare prin vis, să nu se mai întoarcă la Irod, pe altă cale s-au dus în țara lor. Tuturor să ne rămână această expresie în mintea noastră, altă cale a vieții. Facem un pas mai departe și ajungem la Luca. Relatarea evanghelistului Luca și mesajul textului său. Care sunt accentele pe care Luca le scoate în evidență, așa cum am văzut și în preliminarele textului sau narațiunii lui Matei? Iată care sunt puține câte am scos în evidență pentru noi aici, din multele aspecte pe care Luca le accentuează, și anume, preocupat de istoricitatea evenimentului nașterii. Adică Luca este preocupat de a arăta că nașterea este într-un cadru, s-a desfășurat, s-a avut loc într-un cadru istoric bine determinat și că nu este o ficțiune a istoriei, o poveste a istoriei, nașterea lui Iisus. 2. Avem minunatul episod păstor, unicul, în textul Sfânt. Și o să vedem, uitați-vă aici, în câteva subpuncte de ce. Cine sunt acești păstori? Beneficiarii revelației? E aici, în episodul păstor, mesajul cerului către pământ? Și 3, misiunea păstorilor. O să vedem cine sunt acești păstori și ce fac ei, ce devin ei în istorie. Și taina Mariei. Asupra acestui lucru, vă amintiți, am vorbit în întâlnirile trecute, nu o să insist asupra acestei idei, dar o să o accentuez. Și ultimul aspect pe care evanghelistul Luca l-are în vedere, că relatează nașterea, este mesajul pe care el vrea să-l transmită. Unul din câteva. Și acum, după ce am văzut acest cadru de idei pe care Luca le scoate în evidență sau de care Luca este preocupat să le scoate în evidență, facem un pas mai departe să vedem despre ce este vorba. Primul aspect, istoricitatea evenimentului nașterii. Iată cum prezintă Luca. În zilele acelea a ieșit poruncă de la Cezarul Augustus să se înscrie toată lumea. Deci Cezarul Augustus, și această înscriere, spune Luca, cea dintâi, o să vedem de ce am subliniat aceste lucruri, s-a făcut pe când Virinius guverna în Siria. Noi am văzut de fapt înainte, chiar la început, întregul text din Luca. Acum revenim asupra câtorva versete. Observăm Cezarul Augustus menționat de Luca, îl știe istoria, nu mai este nevoie să ne oprim asupra lui, care domnește între anii 27-14 înainte de Hristos. Mai departe, Virinius, 14 după Hristos, pardon. Virinius, 10 înainte de Hristos, 6 sau 7 după Hristos. Și înscrierea cea dintâi, de ce spune Luca cea dintâi? Aproximativ anul 8 înainte de Hristos va fi avut loc un recesământ. Pentru că Virinius domnește până în anul 6-7, când are loc spre sfârșitul domniei lui un recesământ, dar nu despre acela este vorba, pentru că Iisus atunci ar fi avut undeva vârsta de 10-12 ani probabil. Deci nu despre ultimul recesământ este vorba, ci de un recesământ, Virinius domnind de 2 ori, pe care el îl va fi inițiat sau îl va fi condus cândva în jurul anului 8 înainte de Hristos, în jurul datei respective, puțin mai încoace, se naște Iisus Hristos. Deci despre acel recensământ este vorba și Luca spune clar înscrierea cea dintâi, adică prima, din timpul în care Virinius domnea în Siria.
Acestea sunt câteva probleme legate mai mult de teologi, de istorici, dar în mare, cam în jurul acestor date istorice se învârte nașterea lui Iisus Hristos. Episodul păstori. Supra acestui lucru aș dori puțin să insistăm. Am văzut despre ce este vorba când am citit textul. Cine sunt acești păstori? Primul rând, beneficiarii revelației. Ce înseamnă aceasta? Iată textul și ne vom opri puțin asupra lui. Iată, îngerul Domnului a stat lângă ei și slava Domnului, când am citit textul v-am spus că nu am subliniat acolo cuvântul, dar iată l-a cum subliniat și o să vă explic de ce, a strălucit împrejurul lor și ei s-au înfricoșat cu frică mare. Și îngerul Domnului le-a zis, nu vă temeți, că iată vă binevestesc vouă o bucurie mare care va fi pentru tot poporul. În cetatea lui David vi s-a născut azi Mântuitor, care este Hristos Domnul. Și acesta va fi semnul. Veți găsi un prunc înfășat și culcat în iesle. Slava Domnului apare și în Vechiul Testament. Și nu întâmplător Luca a reținut acest amănunt din tradiția nașterii. De ce apare și în Vechiul Testament și când? Când Dumnezeu instituie legământul Vechiului Testament dându-i lui Moise legea. În Ieșire 24 se spune despre slava Domnului care l-a învăluit pe Moise. Deci când Dumnezeu dă legea veche poporului, slava lui Dumnezeu a învăluit acest eveniment. Dincoace slava lui Dumnezeu apare când Iisus se naște, Cel care instituie și inițiază noul legământ al poporului Dumnezeu, legământul Noului Testament. Apare slava Domnului în două episoade importante ale istoriei. Când inițiază vechiul legământ și când vine noul legământ. Care este mesajul cerului? Și v-aș ruga asupra acestui lucru să luați aminte, am subliniat și când am citit textul și vă rog să-l puneți în suflet. Deodată la oaltă cu îngerul s-a văzut mulțime de oaste cerească, lăudându-L pe Dumnezeu și zicând, slavă întru cei de sus lui Dumnezeu și pe pământ pace între oameni bunăvoiți. Dragii mei, acesta e mesajul cerului la nașterea lui Iisus adresat pământului. Dacă nu e pace pe pământ, înseamnă că oamenii n-au înțeles încă mesajul cerului către ei adus la nașterea lui Iisus. Dacă nu e bunăvoire între oameni, adică înțelegere, liniște și pace, nu la nivel mondial, la nivel particular, la nivel comunitar, la nivel individual, la nivel familial, însemnează că încă acolo mesajul cerului n-a pătruns. Și că acolo unde nu există pace și bunăvoire, trebuie făcut un efort ca mesajul cerului către pământ să prinde viață în noi. Aș ruga acest mesaj al cerului adresat păstorilor să-l avem ca un leitmotiv al vieții. De aceea am subliniat acest lucru. Ei sunt beneficiari revelației, prin ei se aduce mesajul cerului către pământ. Misiunea păstorilor. Vedeți dumneavoastră ce am scris acolo. Pentru cei care ne ascultă, lor le spunem, misiunea păstorilor egal, ei sunt primii evangeliști ai erei creștine. Și o să vedem de ce. Primii propovăduitori ai nașterii, primii misionari în lume, vestind nașterea lui Iisus, în cercul lor, mic, redus, care va fi fost păstorii, colegilor, ca să spunem așa, familiile lor, rudenia lor. Atât au putut ei probabil să facă. Iată cine sunt păstorii și de ce Luca pune accentul pe păstori. Numai Luca face aceasta în tot Noul Testament. Matei am văzut pe ce pune accentul, Luca pune accentul pe păstori.
din narațiunea sau din relatarea lui Luca, am văzut, iese Irod, ies magii, iese uciderea pruncilor, iese fuga în Egipt, iese întoarcerea din Egipt. El se concentrează doar pe episodul păstorii. Și o să vedem în continuare de ce. Vă rog să fiți atenți la câteva cuvinte subliniate, care sunt foarte importante și o să vedem în slide-ul următor exprimate într-o ramificație de săgeți. Și anume, după ce îngerii au plecat de la ei la cer, păstorii vorbeau unii către alții. Să mergem! Foarte important acest lucru. Dar până la Betlehem și să vedem lucrul acesta ce s-a făcut, pe care Domnul ne l-a făcut nouă cunoscut. Și uitați-vă câte cuvinte încă mai sunt subliniate. Toate extrem de importante pentru noi. Și grăbindu-se au venit și au aflat pe Maria și pe Iosif și pe prunc culcat în iesle. Și văzându-l, au vestit cuvântul ce le se grăise despre copilul acesta. Și toți cei ce auzeau se mirau despre cele ce spuneau păstorii. Și ei istorisit textul mai departe, am văzut ce spune Mariei, ne oprim doar la ceea ce acum vreau să subliniez. Și s-au întors păstorii, slăvind și lăudând pe Dumnezeu pentru toate câte le-au auzit și le-au văzut așa cum lor li se spuseseră. Observăm să mergem subliniat. Grăbindu-se, au venit, au vestit cuvântul. Și ce-i foarte important, că acest cuvânt a avut un efect în sufletele și în inima acelora care au auzit cuvintele lor. Toți se mirau. Și acest lucru vă rog să îl rețineți. Toți cei ce au auzit s-au mirat. Și mai departe s-au întors păstorii slăvind și lăudând. Să avem imaginea următoare. Merg, vestesc, cuvântul lor are efect, se miră lumea, contemplă lumea ce aud și se întorc. Dar nu se întorc oricum, ci lăudând pe Dumnezeu. Fiți cu luarea minte la acest slide, aici spunem taina Mariei. Maria păstra cuvintele în inima ei, întâlnirea trecută sau cealaltă, am văzut în amănunt acest lucru, ne amintim doar atât, inima Mariei devine depozitarea cuvântului cerului. De aici a cules Luca multe lucruri, din acest depozit spiritual de cuvânt revelat, de cuvânt al cerului. Și vă amintiți, când am vorbit de Maria, în amănunt am explicat primul capitol din Luca. Vă amintiți cum Maria a fost depozitarea cuvântului cerului, inima ei. Și acum săgețile, ca mesaj al evanghelistului, și vă rog aceste lucruri să le rețineți. De ce? Pentru că toți trebuie să devenim un păstor. Fiecare în parte, făcând ce a făcut un păstor. Ce au făcut ei. La nivel individual sau la nivel colectiv. Noi toți de aici. Lucrul nostru, după ce plecăm de aici, trebuie să fie lucrul păstorilor. Misiunea noastră, după ce plecăm de aici, a tuturor, că de asta ne-am întâlnit aici, este a lucrului păstorilor. Și anume ce? Ce au făcut ei? Misiunea lor. Graba spre vederea celor descoperite, sunt atâtea lucruri pe care trebuie să le vedem din nașterea lui Iisus. Toți să ne grăbim spre ele. Deci să ne grăbim. 2. Să vestim mai departe cuvântul. Exact ceea ce vă spuneam și vă spun de fiecare dată în mesajul care premerge întâlnirii noastre. Veniți și cu alții aici, nu singuri. Dacă am venit singuri, nu este suficient. Dovadă că n-am venit singuri este că, uitați-vă cât suntem acum aici, inclusiv la balcon, și acest lucru mă bucură enorm. Și încă o dată, nu venim singuri la aceste întâlniri. De ce? Ce vă spun? Nu știm niciunul pentru care cuvântul care îl aude aici, pentru care suflet, cuvântul poate să devină salvator. Și tu ești cel prin care a venit salvarea
și mântuirea unui suflet. De aceea nu venim singuri la aceste întâlniri. Și mai departe slăvim pe Dumnezeu după cele ce am văzut. Câte am văzut noi de la pruncul Iisus în viața noastră? Enorm de mult. Fiecare în parte. Enorm de mult. Încă o dată spun, enorm fiecare. Unii nici nu mai putem cere nimic. Puneam cuiva care este acum aici, de față, într-una din zile în catedrală, eu nu mai cer nimic lui Iisus. Adică nu mai mulțumesc, că atât de multe mi-a dat. Sunt convins că toți trebuie să faceți la fel. Să-i mulțumim numai. Atât de multe lucruri ne-a dat El. Și să-i mulțumim. Dar cum? Slăvind ca și păstorii pe Dumnezeu pentru toate câte am văzut în viața noastră, pentru toate câte am primit, pentru toate câte am luat în dar de la pruncul Iisus. Acesta este lucrul păstorilor pe care fiecare de aici trebuie să-l facem mai departe. Îmi pun o întrebare la care să ne răspundem fiecare. Mesajul cerului e împlinit? Oare? În viața noastră, personală, colectivă, socială și așa mai departe. Și iată, mesajul cerului. Și la aceasta să ne răspundem fiecare. Teologăsirea evanghelistului Ioan și Pavel. Aveți 20 de minute, a spus, da, în prezentare, îmi rezerv doar 10 minute și după aceea intrați dumneavoastră pe rol. Teologăsirea, am spus la început că doi autori ai Noului Testament nu vorbesc de nașterea lui Iisus. Adică nu relatează nașterea lui Iisus. Doar doi evangeliști, și ați văzut care. Iar doi dezvoltă ceea ce s-a relatat istoric. E minunat ceea ce fac acești doi autori ai Noului Testament. Primul, Apostolul Pavel face o exegeză a nașterii lui Iisus. Interpretează nașterea. Foarte în mare vă spun, pentru că poate la întâlnirea următoare o să reluăm câteva idei din ceea ce poate nu o să vă mai pot spune acum. Spuneam la începutul emisiunii, întâlnirii noastre, că mi-e foarte greu să concentrez într-o oră și jumătate ceea ce aproape fac la curs în 6 ore. Exegeza nașterii lui Iisus. Așa cum Apostolul Pavel face această exegeză, ne arată că noi suntem contemporani cu nașterea. Nu suntem contemporani cu istoria de acum 100 de ani sau 200 de ani. Nu. Suntem contemporani cu istoria noastră. Păi atunci cum să fim contemporani cu, spuneam și aseară în catedrală, cu un eveniment petrecut în urmă cu mai bine de 2000 de ani? Și dacă mi-a spune această întrebare, ar fi foarte logică. Ei, Apostolul Pavel ne spune cum suntem noi contemporani cu acest eveniment. Și vă rog să priviți la acest text, ceea ce e subliniat e foarte important, dar mai ales ce este roșu. Când a venit plinirea vremii, Dumnezeu l-a trimis pe Fiul Său, născut din femeie, născut sub lege. Toate cuvintele de aici trebuie interpretate. Atât de importante sunt. Mai departe, ca pe cei de sub lege se răscumpere, ca să dobândim înfierea. El explică, Apostolul Pavel, de ce a venit Iisus. De ce s-a întrupat Iisus. Și explică. De ce? Ca să dobândim înfierea, adică statutul sau calitate de copil al lui Dumnezeu. Spune, pentru că sunteți fii, sunteți, la prezent. Dumnezeu l-a trimis în inimile noastre pe Duhul Fiului Său, care strigă lui Dumnezeu Părinte. Îți spuneam și aseară, cei care ați ascultat, în predica de aseară, din clipa nașterii, Dumnezeu ne-a devenit Tată. Asta spune Sfântul Pavel. Iar noi am devenit copiii lui Dumnezeu. Am intrat în casa lui Dumnezeu, în familia lui Dumnezeu, în curtea lui Dumnezeu, la nașterea lui Iisus. Și zice mai departe că nu mai suntem robi din clipa aceea, ci copii, fiu. Adică ai șansa de a nu mai fi rob, inclusiv a păcatului. Și mai departe spune, ci moștenitori al lui Dumnezeu. Ce să moștenim din Dumnezeu? Nemurirea, în primul rând.
Adică vom fi nemuritori, adică posibilitatea de a fi veșnici lângă Dumnezeu. De ce spune Sfântul Pavel că suntem contemporani cu nașterea lui Iisus? Prin faptul că suntem copiii lui Dumnezeu. Statutul de copil n-are nici trecut, nici viitor, ci un veșnic prezent. Tata este tată mai departe și mama este mamă mai departe, chiar dacă într-un nefericit prilej și-a pierdut copilul. Ea nu încetează să fie mamă dacă nu mai are copil. Și nu încetează tata să fie tată dacă nu-l mai are. După cum un copil rămâne copil chiar când mama nu mai există sau tată. Statutul de copil are un veșnic prezent. De aceea, părinții la care ne trăiesc, poate de 80 de ani, de 90 de ani, și noi suntem mai în vârstă, un tată va spune întotdeauna sau o mamă, dacă are 90 de ani, și copilul poate are 70, copilul e bătrân, nu? Până vine acasă copilul meu. Așa spune. Deci, statutul de copil al lui Dumnezeu n-are nici trecut, nici viitor, ci un veșnic prezent. Iar la Crăciun nu sărbătorim numai nașterea lui Iisus, ci și propria noastră naștere, propriul nostru statut de copil al lui Dumnezeu. De aceea suntem contemporani cu nașterea. Pentru că statutul de copil al lui Dumnezeu n-are trecut și nici viitor. Viitorul ține numai de dezvoltare, o să vedem imediat, de devenirea acestui statut de copil. Și asta o spune Sfântul Ioan, Evanghelistul, iată, într-o ale sale a venit, dar ai săi nu l-au primit, dar celor câți l-au primit, care cred în numele Lui, le-a dat putere să devină Fiul lui Dumnezeu. Eu am pus și textul grecesc, uneori am spus, numai ca să vă explic anumite cuvinte, nu pentru că e nevoie să-l știm. Aici avem să devină copii, să devină fii al lui Dumnezeu, spune Ioan Evanghelistul, cu două condiții, vedeți, l-au primit și cred. Păi suntem sau nu suntem fii? Că Apostolul Pavel spune că suntem fii. Ioan spune, unii care l-au primit și care cred le-a dat putere să devină fiii lui Dumnezeu. Aici avem expresia grecească foarte clară, technateu, geneste. Este un infinitiv aici, aorist, de la un verb ginome, care însemnează a deveni. Ce înseamnă a deveni? Adică spunem că am devenit în statutul nostru astăzi altceva decât am fost ieri și mâine altceva decât suntem astăzi. Tot aseară dădeam un exemplu, vi-l dau pentru cei care n-ați auzit. O mare bucurie când se naște un copil într-o familie. Și mai mare bucurie când apare primul zâmbet, când el zâmbește prima dată. Tatălui sau mamei. Nu uită acel zâmbet, mama și tata. Și mai mare bucurie când el spune o poezie, merge la grădiniță. Și mai mare bucurie când el merge la școală și ia un premiu și bun și ascultător. Și mai mare bucurie când devine poate inginer, poate preot, poate medic, muncitor. Simplu, dar cinstit. Și mai mare bucurie când el este așezat la casa lui și face ceva prin ce este el pentru lume. Crește. Iată cum bucuria, împlinirea. Adică copilul devine matur altceva decât a fost mic. Ei, și noi, ca și copii al lui Dumnezeu, am primit la nașterea lui Iisus statutul de copil al lui Dumnezeu ca dat. Reținem, de aceea am spus aici că Ioan vorbește de dat și devenire, dar devenim pe parcursul istoriei noastre în acest statut de copil. Și uitați-vă textul din Ioan, din 1 epistolă, capitolul 1, versetele 3, 1 și 2, capitolul 3, versetele 1 și 2. Iată ce spune Ioan Evanghelistul. Vedeți ce fel de iubire ne-a dăruit nouă Tatăl? Ca să ne numim fii al lui Dumnezeu. Dacă ar fi spus numai ca să ne numim fii, n-ar fi spus prea mult Ioan. Dar zice, și suntem. De la prezent. Iubiților, spune mai departe, și acest text este foarte important.
Acum suntem fii al lui Dumnezeu, tehnateu. Și ce vom fi, apare viitorul. Deci odată spune, suntem la prezent și mai departe spune, ce vom fi, nu s-a arătat până acum. Ci știm că atunci când El se va arăta, vom fi asemenea Lui, fiindcă Îl vom vedea cum este. Ade suntem, dar ce vom fi, încă nu s-a arătat. Pornim de la o stare și ajungem la asemănarea cu Dumnezeu. Vă dați seama până unde creștem. De aceea Ioan Evanghelistul vorbește, interpretând nașterea de aceste două stări ale noastre. Foarte important. Și toți avem datoria să devenim. Mesajul Evanghelistului acesta este creștere, devenire în statutul de fiu al lui Dumnezeu. Adică azi mai bun decât ieri și mâine mai bun decât astăzi. În loc de concluzii, Crăciunul fără Crăciun. Cum Crăciunul fără Crăciun? Bisii mei, mulți colindă astăzi, pe toate locurile, în benzinării, în toate locurile, colinde, dar înjură, peste tot, în piețe colinde, unde se înșală, în târguri colinde, unde unii pe alții se înșală. Și la tribunal, dacă vă duceți să auziți colinde, unde se judecă, intrând în sala de judecată. Tată cu fiu, frate cu frate, prieten cu prieten și așa mai departe. Abia așteptăm să treacă Crăciunul, ca să reluăm procesele. Vorbim în colinde despre Iisus, mulți, care niciodată n-am vorbit cu El. Îl vestim pe Iisus prin colinde. Mergem la Crăciun, colindăm. Încă mai bine colindăm după ce bem și facem din colindă un mijloc de petrecere și de distrare. Aceea nu-i colindă. Îl vestim pe Iisus fără să-L cunoaștem. Și mulți îl vestesc fără să-L cunoască. Colindele s-au manelizat multe dintre ele. Colinda nu este folclor, spuneam și aseară, ci colinda este Evanghelie. În casa celui care e sărbătorit la Crăciun, Dumnezeu îl cheamă, ne cheamă pe toți, suntem copiii lui Dumnezeu și frați cu Iisus. Imaginați-vă o familie în care se sărbătorește, fratele mai mare sărbătorește ziua și toți sunt invitați, mulți copii, mulți frați. Și unii vin, alții nu vin. Și când se înceapă sărbătoarea, tata vede că într-un colț doi nu vorbesc. Într-alt colț, doi copii de-ai lui stau cu spatele unul către altul. În alt colț vede că doi chiar se ceartă și se jignesc când e sărbătoarea. Și în alt colț vede că unii n-au venit la sărbătoare. Întreb eu, în acea familie, mai este sărbătoare? Dacă lucrurile se petrec așa? Nu. Întreb mai departe, la Crăciun mai este sărbătoare? Dacă în casa lui Dumnezeu, în familia Lui, noi copiii Lui, unii la Crăciun nu vorbim, unii la Crăciun ne certăm, unii la Crăciun ne calomniem, unii la Crăciun întoarcem spatele celorlalți. Noi copiii lui Dumnezeu. Cum e inima Tatălui din cer? De aceea am spus că poate creștinătatea de astăzi sărbătorește Crăciunul fără Crăciun. Și atunci să încercăm să devenim copiii lui Dumnezeu cum El ne cere și frații lui Iisus și frați între oaltă, că atunci am devenit toți frați între oaltă și vom aduce Crăciunul în Crăciun. Vă mulțumesc și ultimele două slide-uri, conexiunile la internet, din nou, unde ne putem vedea și toată lumea, din toată lumea, ceea ce facem aici, poate acum să ne vadă și pentru următoarea întâlnire, și acest slide îl las deschis, că știu că vă notați unii, avem de citit tema următoare, 8 ianuarie 2014, tema Cine a fost Sfântul Ioan Botezătorul?
Ce ne spune textul biblic despre el? Și acestea sunt textele pe care să le citim până data următoare. Vreau doar atât să vă spun că veți auzi lucruri despre Sfântul Ioan Botezătorul pe care sunt convins că mulți niciodată nu le-ați auzit. Ce spune enorm de mult textul biblic despre Sfântul Ioan Botezătorul. Eu închei spunându-vă tuturor să aveți sărbători fericite.